Blade Ball. Blade Ball este un joc care o să-l jucăm. Yay! God, ce fac cu viața mea? Bun. Am intrat într-un server. După cum vedeți, m-am mai jucat acel joc. Nu foarte mult. Dar astăzi o să dăm troll cu abilitatea Pull. Da. Bun. Altă abilitate mai bună. Tastatura se mire. Pull. Aha, vine încoa. We live, we love. Nu e ăla. Eu. Tu ești Michael. Nu cream că chiar o să dea la mine. Ce frică, mă? Ce frică? Ce frică? Hai la Clash. Hai la Clash. Bam. Bam. Ce frică? Ce frică? Ce frică? Aha, ce frică, ce frică. Mi se arată șmecherie. Bam! Bum! Șmecherie. Bam! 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 Ce-mi place, ce-mi place. Bam! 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 Sunt o tăiță cu șpițe, uite cum îi omor. Vino la mine. Vrei să-ți arăt o șmecherie? Și nu m-a lăsat să-i arăt șmecheria. But let's go, backflip. Backflip. Ce faci? Lol. Vino la mine. Da, mingiuța. Da, mingiuța. Sunt ok. Băi. Dacă faci așa? Nu, trebuie așa. De asta nu mă vedeam. Creai că o să zic așa și o să apară un mare text pe ecran, haha. Ok. O să fac asta mai mică. Nu pot. Sunt blocat așa, ca să vă vedeți. Știi ceva? Dacă nu o vedeți. Invisibility. Gata. Ce faci? Ce faci, nene? Ce, mă? Ce, mă? Cum? Vreau și eu. Ce, mă? Ce a făcut? Cum? Cum? Nu are pe Saturn ca cap. Ce steag e ăla? Știu multe steagle, de ce steag e ăla, a? A? Ce steag e ăla?
Să spuneți în comentarii ce serie e ăla. Saturn. Ce vrei? Ce vrei? What? My shirt, yes. Do I have something with it? No. Exactly. My shirt is perfect. Not like yours. Ah! Oh, mă încep. Nu te las. Hehehehe. De asta a reușit ea să facă așa. Înțeleg perfect. Ce-i asta? Ai tot pământ? Bună. Ce? Există două opțiuni. Ori are ping 5000. Am omorât hackerul! Nu cred! Am omorât hackerul! Ce nu bine! Ei! Ce cu mine? Aia era cea care mi-a zis ceva de tricoul meu? La bine? Yay! La mine! Toate mingile la mine! Toate mingile! La mine toate mingile! Aștept să folosesc pulul. Unde pleci? Unde crezi că pleci, a? Îmi folosesc pulul acum, mi-l folosesc, fii atent. Vrei să sari ceva? Bam! Exactly. Ui! What's good? Oh. What's wrong? Oh! Nu văd nimic greșit cu ea. Ce? Nimic. Ia uite. Ale pro player! Chiar a supraviețuit atacul fantomei! Știi ce? Când trece pe lângă mine, îmi după pam. Take deal. Dă-mi mie. Mie. Yay! Dă-i o mingea. Vrem mingea, hai să jucăm volei. Hai să... Volei? Yay! Volei? Yay! Vrei să facem cash? La mine. Yes. Mulțumesc. Continuă să dai la mine. Haide mă, așa. Nu mai fi om.
Exactly why. Ultimul meci, ultimul meci. O, nu începe! Sunt în picioare. N-am timp de nimic. Facem bâr și de toilet. Bâr. Da, știam eu. Știam eu că de pula. Unde? Cui? La ăla. Să dea la ăla, după la ăsta și după mine. Nu? Frate, n-am câștigat. Bun. Referită. Ce fac flash? Ce fac aici? For sale. Să dăm zoom out. Să vedem pe cine e spatele nostru. Ei. Ei. Ce vrei, tată? Ce vrei? Da, dați like și subscribe, ne vedem pe data viitoare. Pa!